Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit, bine v-am regăsit! După cum ne cunoaștem, noi suntem ansamblul Rosnovenii și am venit ca de fiecare dată să vă bucurăm. Trebuie să mulțumim frumos patronului dumneavoastră care ne-a primit de fiecare dată foarte frumos. Iar noi vom da drumul la urătură. Hai peste munți și peste voi! Porniți plugul mai flăcăi și strigați odată! Hai! Aho, aho! Doamne ajută și păzăște! Gazde care ne primești! Ia ca anul se gătește, iar noi venim cu o mare veste. De-o fost răli, de-o fost buni, niciodată nu voi spune. Anul vechi pătul argina, o purta toată prijina. Și deși era ne-am pornit, bici frumos am împletit. Și-am pocnit din bici odată, să se audă în lumea largă urătura noastră dragă. Și trecând pe lângă casă, am ajuns la dumneavoastră și-am văzut lumina aprinsă și-n porțile mari deschise, unde afară masa-i scoasă, cu colaș și vin pe masă și un colac mare frumos, cum e fața lui Hristos. Când noi umblăm ca să urăm, obiceiul să-l păstrăm, cum au fost de mii de ani, de la dași, de la romani. Și uite așa de la început, mă iertați, am uitat să vă salut. Bună seara, bună seara, frați pro-români și toată țara. Păi dumneavoastră vă ospătați, petreceți, chefuiți, dar la noi plugarii nu gândiți că noi am venit cu voie bună după datina străbună. Și vă urăm numai de bine pentru anul care vine, sperând că vom trăi mai bine. Și vă rugăm foarte frumos, nu vă supărați. Poate noi v-am deranjat cu aceste frumoase obiceiuri culese din moș strămoș, cum sara lui Sfântul Vasile o însărat. Noi cu plugușorul ne-am luat, că așa e de la bunul Dumnezeu lăsat. Hai că dacă n-ar fi fost de la bunul Dumnezeu lăsat, noi nici în această zi nu m-am fi supărat. Doamne, dar eu iar am uitat și nici nu v-am întrebat. Stați flăcăi, nu trageți brazdă, să întrebăm întâi pe gazdă. Ne primește ori nu ne vini, să tragem brazdă mai bine. Când noi de seară tot umblăm și nu știm unde să arăm, în grădină ori în țarnă, unde ați luat de seamă? Noi în grădină am arat usturoi și harpașică, dar o scurma dracu de purșică, când n-ați putut să-i puneți capul la fum mai înainte de Crăciun. Și din mușchi să faceți sarmalii, să dați la plugari de mâncare. Când vor lua, aveți amintat șoldul porcului din fundul podului. Hai peste munți și peste voi să strigăm cu tăță! Și iar verde de săcară, dar ești patroare cu mare, dar ești ca un gospodar cu minte, cu o covoată de plășinte și o sticlă de vin fierbinte. Un cârnaț legat în șesă, cât harapnicul de lung, și o bucată de slănină, cât cormana de la plug, și-o scoate plugul din brazdă și-l-o trage sub fereastră, iar în noi o face roată pe lângă covată. Și apoi să vezi, băiatul mitali, plugarii deși sunt stari, cum din două, trei pălitii ai rămas fără plășintii. Cât ai zis și acuii vina, s-a dus cârnațul și slănina. Dar la arat, ca la arat, trage plugul drăganat. Dar la băut și la mâncat, nu-i întreși nimeni în sat. Că așa e obicei la români, obiceiul din străbuni. Boierul se chefuiește și plugarul s-o stenește. Și încă o dată noi flăcăi să strigăm cu tăță. Păi ti s-ar trezi din mormânt Ștefan cel mare și sfânt, să-mi ceară socoteală, care-i rânduiala în țară? Că la așa întrebare, nimeni n-ar mai sta în picioare. În genunchi am fi cu toții, și bunicii,
și nepoță, ca să-i celim mândurare. Preamărite voievod, amărâtul tău norod, din bravi oșteni am devenit slugi. Am dat țarii pe bluci și am umplut țara de turci. Azi Moldova ta vestită, în bucății ce-o părțită, s-o mai cucerești n-ai cum, își sabia tăioasă, stă să-l loc la Istanbul. De-i suna din corn odată, nu-ți răspunde nici o gloată. Voi micii cei cu pieptul tari, îți plecați pistihotarii și s-o dus în neagra lumii să-ți câștigi un gram de pâini. Că pe aici, pe la noi, plină-i țara de ciocoi. O partiți vechi, dar mai mulți noi. Și-o vinit, și-o tot vinit, pe motiv că-o investit. Munță ne-o bărberit, nimeni mai luară și pământul și-a pus cormonesc adâncul. Aur, gază și petrol, toate sunt pe mâna lor. Și-am ajuns ca niciodată săraci în țară bogată. Atunci Ștefan, Domn cel Sfânt, ne mai spune un cuvânt. Toți aceștia știu ei oare cât Sfânta Bataie doare? De nu știu, a voastră-i vina că nu i-ați primit cu țapina. Și întristat și amărât se întoarce în pământ. Iar noi, plugarii cei din rând, am făcut un legământ să nu lăsăm satul să moară și cu el întreaga țară. Credința să ne-o păstrăm, pământul să-l lucrăm, cu uratul să umblăm și la hore să jucăm. Când nicâtul ceteraș, un cop zar și un fluieraș, roata mare, băiețaș! La sara, la fereastră, la gospodăria voastră, vine nu s-a răsărat, noi cu flugul ne-am luat toate din parte, cu obicii din spate și sumarii nu din spate. Ne-am luat o priveșit, poate ne merge bine. Stați puțin și ascultați, cu natura cea frumoasă, pentru toți cei din casă. Din trei luni am învățat una și am uitat-o totdeauna. Așa divin am învățat-o, că furoanii și-am uitat-o. Sunt galei și violei, i-am strigat la gazdă. Mai dragi români și oameni buni, dar și mai înainte era lumii și se făcea pâinea din minunii. Copii se încălțau, cu cojoașii se îmbracau, nevestele purtau cojoșelii și la gât puneau mărșelii. Și era bine mai băieții și apoi fetele erau fetii, iar fetele cu capul gol ieșeau ziua la ogor. În zile de sărbători se îmbracau ca niște flori, aveau cămașă cu sutul frumos cu altiță, pe deasupra cu catrință. Și ieșise cu brulac și ieșeau la hor în sat care erau nimăritat. Acum pleacă noaptea de acasă, de părinți nu li mai pasă. Și umblă când cu unul, când cu altul, și la ravul ca la dracu. El le spun că se distrează și să știe și urmează. Dacă mă gândesc că bine, nu știu nici să se închini. Iar flăcăii pe atunci erau harniși. Purtau opinși sumanii, iar la pălării își puneau cu drag o floare. Erau verile ploioase și câmpiile mănoase. Și era bine mai băieți, erau codrii nităieți. Pădurile erau nităieți și flăcăii purtau pletii. Acum nu mai vezi om sănătos, nici copac mare frumos. La copac se rupi creanga și la om salbește barba. Dar aveam în schimb casă frumoasă, vopsând în alb, în crem și chiar în verde, dar pâini în pod nu se mai vede. Și dacă o ai prin sat mai taică, dacă la 100 de casă se mai mulge o vacă. Iar tineretul e plin de boală, că la 35-40 de ani se însoară, iar înainte să se însoare, probează multe dormitoare. Stau ani de zile într-o casă, bineînțeles să se cunoască. Multe v-aș mai spune cu regretii, dar mă abțin, că și eu am două fete, și frumoase și deștepte. Hai peste mulți și peste vai, să strigăm cu tăță! Păi de urat noi am mai urat, că mai știm cât de ceva. Prin la curțile dumneavoastră, băieri mari, aceste curți frumoase încerdăcate cu 10 ferestre numai pe o parte și cu gardurile din piatră.
Dar noi mai avem de urat și pe la alți gospodari prin san. De acum, noi vă lăsăm cu vinii, petreceți cum se cuvine, iar la anul când venim, mai voioși să vă găsim, să vă găsim înfloriți, sănătoși și mulțumiți, și frumoși și fericiți, într-un mult și fericiți ani, opriți plugul nătrăvăr! Eu v-am prins și v-am dresat.
și-n casa cum prin sat, și-n frumos și apasat, să-și creștigi inimă în cal. V-am adus și-n pui din urs, când îl vezi, te apuci din plâns. Toată vara o jucat, ca să eu apuc prin sat. Și atențiuni, fac curșuni, o plecășuni, plecășuni la pământ, și rotiți-vă în vânt, să vă vadă toată lumea, și s-o întâmplat minunea, avem usul din străbun, și-l cântăm la oameni buni, ridicați-vă din jos, și hai mornăiți frumos, frumos și cu cântui buni, ca să le placă la lume. Voastră, dar întâi vreau vin pe masă. Mulțumim frumos, acesta a fost și ursul roznovenilor. Urmează dansul măștilor.
care au intrat înăuntru. Ce
Mulțumim frumos! Acesta a fost programul Roznovenilor și vă dorim la mulți ani!